Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, ascendentul și luna în Scorpion. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi dedicat, pentru că se anunță o lună atât din punct de vedere astrologic cât și energetic, destul de încărcată. Pe 4 octombrie, Mercur, planeta gândirii și a intelectului, intră în semnul Balanței, în casa voastră a 12-a. Casa 12-a vorbește despre inconștientul colectiv, despre umanitate la nivel general, despre trauma noastră de generații, dar și despre trauma personală. Predată nouă din perioada intrauterină, încă din pântecul mamei. Aici lucrurile se desfășoară într-un plan subtil. Este o casă ascunsă, este o casă karmică. Este o casă care ne dă prilejul să căpătăm claritate pentru a ne îmbunătăți viața și calitatea acesteia. Planeta intelectului aici și a comunicării, a tranzacțiilor și a negocierii vine cu un suflu nou în semnul Balanței pentru a regla relațiile karmice, dar și lucrurile la care poate noi lucrăm de o lungă perioadă de timp. Voi aveți nodul sud aici în Balanță, ceea ce înseamnă că foarte multe lucruri în următorul an, un an și jumătate, vor ieși la suprafață pentru ca voi să le alchimizați, să le înțelegeți, să conștientizați de unde vi se trag anumite lucruri, anumite provocări. Iar cu Mercur în Balanță aici veți conștientiza prin interacțiunea cu ceilalți cam despre ce este vorba, pentru că tot ceea ce ține de relațiile voastre conștiente unul la unul va fi acum scos la suprafață, tocmai pentru ca voi să vă uitați la cei de lângă voi și să înțelegeți ce anume se petrece și în interiorul vostru, întrucât ceilalți vă vor reflecta provocările voastre personale pentru ca voi să le vindecați sau să le depășiți. Este o lună foarte importantă pentru a vedea ce se întâmplă după cortină, în culise și pentru a cere ajutorul oamenilor potriviți în toate chestiunile pe care voi le aveți acum în desfășurare și în toate acțiunile pe care voi doriți să le întreprindeți. Să înțelegeți că nu sunteți singuri pe lume, că nu sunteți uitați de lume și că vă puteți baza pe ajutorul celorlalți. Mai departe, pe 8 octombrie, Venus, planeta iubirii și a banilor, a stimei de sine, intră în semnul Fecioarei, în casa a 11-a. Casa 11 este o casă socială, expansivă, casa viitorului, a planurilor și a idealurilor noastre, a grupurilor sociale din care facem parte, a ideilor care ne vin acum și care pot fi foarte repede implementate. Fecioara este un arhetip foarte pragmatic și realist, foarte calculat și organizat, iar Venus este energia banilor, a iubirii, a stimei de sine și atrage, este magnetică. Atrage oameni noi, atrage în viața voastră persoane potrivite, persoane realiste care să vă ajute pe voi să luați cele mai bune decizii, alături de care să începeți proiecte noi, alături de care să vă faceți planuri pentru viitor. Grupurile potrivite de oameni, oamenii potriviți în locul potrivit pentru ca voi să vă recăpătați stima de sine sau să începeți ceva planuri de viitor în legătură cu banii voștri, cu sănătatea voastră, cu vindecarea voastră, cu rutina voastră. Mergem mai departe și pe 10/10, pe 10 octombrie, Pluto, planeta puterii, a transformării, a morții și a renașterii, își reia mersul direct în Capricorn, în casa voastră a 3-a. Această casă are legătură cu familia extinsă, cu rudele mele, comunitatea din care fac parte, vecinii mei, spațiul de pe lângă casă, comerțul, tranzacțiile, negocierile, comunicarea și modul în care gândesc. Planeta puterii aici a transformat în perioada de retrogradare ceva în voi, la nivel foarte profund, pentru că Pluto este coguvernator de Scorpion, de casă a 8-a. Capricornul este arhetipul instituțiilor, este un arhetip foarte tradițional. Iar aici Pluto s-ar putea să vă fi reformat ideea despre tradiție, despre familie, despre drumurile pe care le faceți zi de zi, să vă aducă structură, maturizare în toate deciziile pe care voi le aveți de luat de acum înainte.
în negociere, în modul în care vorbiți, să ajungeți să pătrundeți mai profund în informație, v-a deschis mintea, v-a deschis un orizont mai larg asupra vieții voastre, dar v-a adus și poate puterea înapoi, puterea pe care poate înainte ați dat-o inconștient în această direcție a vieții voastre, în această zonă din viața voastră. Poate aveți conflicte cu vreun vecin, poate ați avut conflicte cu familia extinsă, poate nu aveați abilități de negociere foarte bună sau poate amânați în permanență începerea unor studii, indiferent ce înseamnă acestea pentru voi. Pluto va aduce aici măiestrie și foarte multă disciplină, vă va lua de pe drumurile pe care le faceți în mod recurent pentru a vă ajuta să fiți mai eficienți și pentru a vă deschide vouă drumul corect în viață, alături de oamenii potriviți, după cum am spus. Pe 12 octombrie, Marte, celălalt guvernator al Scorpionului, intră în Scorpion, în domiciliu, în casa voastră, întâi. Această energie va fi una magnetică, hipnotică, pasională. Această energie aduce multă pasiune, multă acțiune. Marte în Scorpion este o energie foarte profundă, ușor obsesivă pe alocuri, nu se oprește până ce nu obține rezultatul dorit. Este o energie care vă face vizibili și puternici. Este energia care vă ajută pe voi să produceți schimbarea mult dorită în viața voastră. Vitalitate, independență, curaj și putere să faceți lucrurile pe care vi le doriți. Vă veți simți energizați, vă veți simți plini de entuziasm. S-ar putea aici să regăsiți ușoare tensiuni în raport cu ceilalți, în interacțiunile cu ceilalți, tocmai pentru că aceste tensiuni vă vor ajuta pe voi să vedeți ce anume nu funcționează bine, pentru că așa funcționează Marte ca și arhetip. Dar rezultatul va fi unul formidabil, pentru că asta vă va aduce vouă determinare și motivație să schimbați lucrurile care nu vă plac sau să schimbați ceva la voi în cazul în care amânați inconștient anterior. Pe 14 octombrie avem prima eclipsă din această lună, luna nouă din balanță, respectiv eclipsa de soare din casa voastră a 12-a. O lună nouă înseamnă intenții noi. Aici se regăsește Mercur, după cum spuneam, planeta intelectului, care va aduce vizibilitate despre cum interacționați voi în mod inconștient cu ceilalți. Ce anume aveți curaj să faceți sau cum au fost relațiile voastre până acum în viața voastră. O eclipsă de soare vine cu marcaj profund, are o putere energetică formidabilă în viețile noastre. Putem regăsi aici tipare asemănătoare după cum urmează. Ceva ce s-a întâmplat în anul 1998 sau 1999, între anii 2006-2007 și între anii 2015-2016. Este un ciclu care acum vă poate aduce vouă o reușită majoră. Eclipsele în general ne dau așa un sens al predestinării și sunt ca niște răscruci de drumuri care ne deschid calea, care ne aranjează viața pentru ca noi să ajungem acolo unde ne este potrivit. În acest caz pentru voi, în relațiile potrivite. Sau poate să vă îndepărtați de acele relații în care v-ați dat energia pentru că nu ați fost conștienți de anumite aspecte. Este un moment prielnic pentru voi să vă trasați noi intenții, pentru ca voi să primiți în viața voastră sau să fiți ghidați energetic către oamenii potriviți vouă, pentru că vă susține Venus în Fecioară în casa 11-a. Este o energie foarte benefică care aduce schimbări majore în viața noastră pentru un viitor mai bun. În cazul în care ceva ce s-a întâmplat anterior nu v-a fost pe plac, aveți acum ocazia să conștientizați și să finalizați niște lucruri. O eclipsă vine cu tensiune, cu nevoia de a sacrifica ceva, de a lăsa ceva să plece pentru a putea face loc noului și binelui. Pe 22 Mercur intră în Scorpion, pe 23 Soarele intră în Scorpion în casa voastră întâi. Veți fi răsfățați în această lună, veți fi ca niște vedete, veți fi acel om care atunci când intră într-o încăpere, ceilalți privesc cu interes și încearcă să deslușească misterul. Mercur în Scorpion vă va face foarte conștienți de tot ceea ce poate nu a funcționat sau de lucrurile care v-au făcut să vă simțiți vinovați
să simțiți rușine, să simțiți regret. Iar soarele vă va ajuta să vindecați aceste răni. Pentru alții dintre voi va aduce transformare totală la nivel de corp fizic. În cazul în care doriți să țineți diete, este un moment bun să începeți aceste lucruri. În cazul în care doriți să vindecați o rană adâncă, acesta este un moment în care să o faceți sau să începeți să o faceți. Și nu în ultimul rând, pe 28 octombrie avem parte de luna plină din Taur sau de eclipsa parțială de lună din casa voastră a 7-a. Casa 7-a vorbește despre relațiile noastre conștiente 1 la 1, cu partenerul de viață cu care sunt într-o relație de lungă durată sau căsătorit, cu clienții, cu cel mai bun prieten, cu partenerii de afaceri sau cu justiția, cu toți oamenii cu care am un contract sau vreau să intru într-un contract, legal sau spiritual. Taurul este un arhetip al confortului, al iubirii, al banilor, al siguranței, iar luna plină spune eliberare, finalizare sau corectarea chestiunilor care nu funcționează după bunul vostru plac. La nivel de relații aici, o eclipsă de genul acesta de asemenea vine cu foarte multă forță. Această eclipsă va aduce o energie care e posibil să vă scoată din zona de confort. Să conștientizați și să vedeți acum clar cum poate vă regăsiți în niște relații unde sunteți în zona de confort și de unde nu ați plecat până acum pentru că vă este teamă de singurătate sau poate teamă că nu vă descurcați din perspectivă financiară. Sau vă regăsiți în niște relații, dar stima voastră de sine este foarte scăzută și vă dați puterea oamenilor de lângă voi, inconștient. Aceștia vă conduc sau aceștia vă domină cumva, fie la nivel de iubire, de relație, fie la nivel financiar. Pentru alții dintre voi poate această eclipsă să aducă o cerere în căsătorie. În sfârșit, conștientizează partenerul vostru ce importanți sunteți și cât de importanți sunteți pentru acesta și vă propune să treceți la un alt nivel. Pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre relațiile de afaceri sau despre clienții voștri, acum s-ar putea ca unii dintre ei să plece. Și este în regulă pentru că alții mai buni vor veni aici. Tot prin această perspectivă este important să fiți atenți la dieta voastră și la sănătatea voastră. Voi ați avut aici nodul nord în ultimul an și jumătate, iar nodul sud a fost în Scorpion, în casa voastră întâi. În următorul an să fiți așa cumva atenți la sănătatea voastră pentru a putea preveni orice ar putea apărea acolo. Energia acestei eclipse poate fi una de foarte bun augur pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi poate fi acel moment de trezire în care să faceți un pas înainte, independent, pe cont propriu. Eu vă urez tuturor să aveți o lună minunată și plină de realizări și să vedem ce ne spune acum energia cărților oracol. Armonie și încredere. Numărul 8 și numărul 15. Casa 1, unde voi veți avea Mercur, Soare și Marte în Scorpion. Și casa a 5-a, a iubirii, a bucuriei vieții, a pasiunii, a creativității, a copiilor voștri sau a copilului vostru interior, unde este momentul să se echilibreze ceva. Unii dintre voi, după cum spuneam, puteți atrage magnetic în viața voastră pe cineva de încredere, pe cineva cu care să intrați acum într-o relație frumoasă de iubire. Avem planeta Venus, tocmai de aceea vă spun acest lucru, și avem Luna și Neptun. Neptun este în retrogradare în Pești, în zona care ne vorbește despre divinitate, despre inconștientul colectiv, dar și despre punctul culminant al spiritualității noastre. Luna și Venus vorbesc despre subconștientul nostru și despre iubire. Eliberare, mă simt în siguranță în relația mea. Vă poate aduce aici echilibru la nivel de relații, pentru că avem balanța, casa a 7-a, unde se produce eclipsa de lună. Echilibru în relații, este momentul să mă echilibrez, să mă vindec. Veți avea armonie în relații. Vă eliberați de o energie toxică. Și avem numărul 43 și să mă predau, să mă las purtat de fluxul energetic al vieții, să mă las purtat de energie și de intuiție. Pentru că toate tranzitele din casa voastră întâi vorbesc despre inteligență emoțională și intuiție la superlativ. Să faceți ceea ce simțiți în această lună, dar conștient.
de faptul că acolo este traumă sau este istorie sau este o rană care trebuie vindecată. Luna și Neptun din nou aici ne vorbesc despre atingerea potențialului cel mai înalt în această viață, dar care cere să nu fie blocat, să nu-l mai încurcați cu gândirea, să nu-l mai încurcați cu răzgândirea. Dacă sunteți singuri, acum puteți avea încredere în procesul vieții și în iubire. Avem peștii, intimitate, intuiție și compasiune. Voi aveți pești în casa a 5-a. Și uite cum casa a 5-a aici vă aduce echilibru, după cum spuneam, puteți cunoaște pe cineva care să vină acum și să fie oglinda voastră perfectă, să intrați într-o relație care aduce vindecare. De ce? Pentru că și tranzitele voastre din casa 1 vor vorbi despre vindecare. Este o energie care vindecă, care transformă, care alchimizează durerea și o transformă, o proiectează în putere. Peștii vorbesc și despre sacrificiu și este o lună foarte puternică la nivel spiritual și la nivel de vindecare, atât la nivel de vindecare fizică cât și la nivel psihologic, prin care voi să înțelegeți ce ați sacrificat sau unde poate voi ați greșit față de alții. Este o lună în care foarte mulți oameni din viața voastră vor conștientiza dacă v-au greșit și cât v-au greșit și vă vor cere iertare, dar este și o lună în care voi să conștientizați dacă ați greșit și față de cine și să cereți iertare. Relația cu copiii aici este una care se transformă pentru foarte mulți dintre voi. Și avem justiția sau eclipsa parțială de lună din casa voastră a 7-a din Taur. Pentru cei care aveți procese, pentru moșteniri, pentru bani, pentru afacerile voastre, pentru diverse cauze. În această lună veți vedea acțiune, ajungeți la un rezultat concret, aveți parte de o înfățișare, se întâmplă ceva, există acțiune în această direcție. Pentru alții dintre voi, Pluto din casa voastră a 3-a din Capricorn vă va ajuta în următoarele luni până în ianuarie 2024 să vă stabilizați la nivel financiar. Chiar și dacă sunteți la pensie, poate fi vorba despre calcularea sau recalcularea pensiei sau o mărire de salariu sau eliberarea de niște datorii, o detoxifiere. Să vedem acum ce ne spune și tarotul pentru Scorpion octombrie. În relație, planul material și planul emoțional. La nivel de relații avem 4 de bâte, puterea și 8 de spade. Așa cum am precizat anterior, prin energia casei a 12-a, foarte mulți dintre voi veți fi puși în fața unor fapte împlinite pentru ca voi să conștientizați cum relațiile voastre de până acum fie v-au ghidat viața pentru că ați rulat programe din subconștient sau fie nu ați conștientizat cum v-ați dat puterea în relații sau cum acestea v-au definit. Este o lună în care să deveniți conștienți de puterea voastră și să atingeți armonia în relații. Pentru cei care sunteți singuri, veți înțelege karma personală. Karma voastră personală, casa 8-a din astrologie vorbește despre karma personală. Ce a însemnat aceasta, cât de puternici v-a făcut și cum a avut ea un impact în relațiile voastre. Puteți acum să vă eliberați de blocajul singurătății și de blocajul acesta karmic, pentru că această energie a puterii aici vă ridică, vă înalță, vă ajută în conștientizare și în relațiile voastre. Puteți cunoaște pe cineva cu care să intrați într-o relație stabilă și să vă mutați împreună. Pentru cei care sunteți în relații deja de lungă durată sau de căsătorie,
Veți avea în această lună ocazia, prin luna plină din Taur, să conștientizați dacă sunteți alături de oamenii potriviți sau nu în viața voastră. Dacă sunteți alături de oamenii potriviți, veți vedea o schimbare în relații, veți vedea armonie în relații, veți vedea că partenerul sau partenera voastră devine mai prezent și depune mai mult efort, este mai atent la voi și la nevoile voastre. Iar pentru cei care aveți parte de o relație disfuncțională, veți avea puterea să vindecați această relație, fie să vă retrageți, fie să discutați despre lucrurile pe care înainte nu aveați curaj să le abordați. Iar pentru cei care sunteți într-o perioadă de separare acum, 8 de spade vorbește de asemenea despre puterea de a merge mai departe, puterea de a mă elibera energetic din această relație și de a merge pe drumul meu. Iar pentru alții dintre voi, vă poate aduce aici conștientizarea partenerului de care sunteți despărțiți și revenirea acestuia în viața voastră. Ce ne spune 8 de spade? Asul de spade. Eclipsa de soare din casa a 12-a, dar și Mercur în balanță acolo, vă vor aduce vouă claritate să înțelegeți ce s-a întâmplat în relațiile voastre. La nivel de casa 8-a, intimitate, sexualitate, banii partenerului meu, siguranța mea în intimitate, încrederea, puterea, abuzul pentru unii dintre voi. Veți ajunge la conștientizare și veți comunica despre aceste lucruri sau pur și simplu le veți înțelege și vă veți debloca. Veți ieși dintr-o karmă, veți vindeca o cauză profundă, karmică. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva acum nou, cu care să începeți să vă simțiți bine, să discutați, să vă simțiți în elementul vostru, care să vă respecte și să vă trateze așa cum voi aveți nevoie, corect, și cu care să intrați într-o relație. Cei care sunteți deja în relații, această lună aduce claritate. Pentru unii dintre voi vă puteți suda relația mai mult, puteți primi o cerere în căsătorie cu acea lună plină. Trec la următorul nivel, da? Mă mut împreună cu partenerul meu, mă căsătoresc cu acesta dacă doar eram într-o relație de lungă durată. Pentru alții dintre voi aici poate însemna divorț. Depinde de stadiul în relație în care vă aflați. Ce ne spune puterea? Regina de cupe. Puterea să mă iubesc pe mine, puterea de seducție, puterea de atracție. Pentru foarte mulți dintre voi aici va fi o lună foarte bună în relații. Cei care aveți relațiile stabile și sunteți deja căsătoriți, veți discuta despre provocările voastre de zi cu zi și veți face schimb de impresii bune. Veți vedea că foarte mulți dintre partenerii voștri vor fi mai atenți la voi și veți conștientiza că sunteți în locul potrivit alături de oamenii potriviți. Pentru cei care sunteți singuri, puteți atrage acum în viața voastră o persoană foarte iubitoare, care să vă respecte, care să vă vadă absolut cuceritori, magnetici, cum vreți voi să mai spuneți aici, și care să aibă sentimente pentru voi, care să vă iubească necondiționat. Iar pentru cei care sunteți în separare, pentru unii dintre voi, persoanele la care vă gândiți voi acum pot conștientiza cât de mult vă iubesc, din cauza că au niște provocări, din cauza că poate au avut parte de lecții karmice și ei înșiși și pot reveni în viața voastră, iar pentru alții dintre voi, cu încredere înainte, pentru că există dragoste și după căsătorie, puteți lua deciziile pe care voi amânați anterior să le luați de teama de singurătate. Uite că regina de cupe aici spune, stai liniștit că nu ești singur pe lume. Iar 4 de bâte aduce pajul de spade. Curajul de a discuta, curajul să mă uit acolo după cortină în adâncul sufletului meu și să văd lucrurile pe care înainte nu voiam sau de care mă temeam. Să înțeleg ce s-a întâmplat în viața mea. Pentru alții dintre voi aici stați în relații doar pentru că aveți, uite steaua, ce frumos, vindecarea.
pentru că aveți copii, iar aceste lucruri nu sunt neapărat utile sau nu vă avantajează foarte mult pentru că aceștia cresc și noi rămânem singuri. Aici este o comunicare care începe poate puțin abrupt sau poate neașteptat dintr-o dată, dar care va deveni foarte clară, foarte limpede și foarte lucidă. Este o lună foarte pragmatică pentru voi. Veți avea activitate socială, veți avea foarte multă acțiune, veți fi foarte ocupați la nivel social și acest lucru vă va ajuta pe voi să intrați în armonie cu ceilalți. Veți avea parte cei singuri de cineva, puteți cunoaște pe cineva, cei care sunteți căsătoriți, curajul să vorbiți sau veți vedea mai multă comunicare în casă, mai multă iubire, mai multă înțelegere, iar cei care sunteți separați, da, puteți avea parte de întoarcerea fiului risipitor acasă, cum ar veni, de întoarcerea partenerului dintr-o dată sau să vă treziți că vă surprinde, dar înainte de a face orice pas înainte trebuie să discutați profund cu acesta. Pentru alții dintre voi poate însemna să aplanați un conflict cu familia extinsă. Și nebunul, pentru voi este o lună de noi începuturi. Cu energia din casa întâi din Scorpion, oamenii nu prea vă vor rezista. Veți fi foarte puternici așa, să fiți cu băgare de seamă la energia aceasta, pentru că pe mulți îi puteți intimida. Dacă apare cineva nou în viața voastră, se va simți puțin intimidat așa de voi și de puterea voastră, de seducție, de magnetismul vostru. Deci pentru toată lumea aici este o lună de resetare emoțională în care lucrurile vor deveni clare, vor deveni magnetice, vor deveni pragmatice. Puteți avea parte de o nouă iubire, puteți avea parte de o transformare comportamentală a partenerului vostru sau de o revenire în cazul în care voi și omul de care v-ați separat aveți un drum, aveți o cale, aveți un sens în viața aceasta. Cea mai bună carte care vorbește despre relații aici, Melomanul, Trubadurul. Trebuie să trasezi noi intenții. Prin luna nouă, din casa voastră a 12-a, să fiți atenți la gândurile voastre și unde și ce spuneți și cum spuneți despre voi în primul rând. Ceea ce gândiți voi despre voi în capul vostru, în mintea voastră și modul în care vă simțiți voi pe voi, se reflectă în exterior și către ceilalți, pentru că vorbim despre casa 12-a în balanță. Și atunci, atenție la intențiile voastre, atenție la gândurile voastre, iertați-vă, nu vă mai judecați, vindecați-vă rănile, pentru că tonul face muzica, atrageți iubire, atrageți viață socială, atrageți bunăstare, atrageți armonie în viața voastră. Alții dintre voi trebuie să spuneți ceea ce gândiți și ce vreți, pentru că ceilalți nu vă pot citi gândurile. Vedeți cum rezonați cu mesajul. La nivel de plan material avem 6 de bâte, 10 de bâte și 3 de monede. Veți avea o reușită în planul financiar, vă eliberați de o povară. Unii dintre voi s-ar putea să vă dați demisia și să vă căutați un alt loc de muncă. Voi aveți berbecul în casa a 6-a și acolo se regăsește nodul nord, direcția voastră. Veți avea parte de ajutor, de mentor, de ghidare, cum să vă reglați la nivel financiar, dar cum să și purtați niște negocieri care au legătură cu finanțele voastre, cu serviciul vostru, cu activitatea voastră de zi cu zi. Alții dintre voi detoxifiați această zonă financiară din viața voastră, reușiți să achitați niște credite sau vă faceți niște planuri de viitor foarte sustenabile cu Venus în Fecioară acolo. Veți avea parte unii dintre voi de recunoaștere la locul de muncă după o lungă perioadă de timp. Meritele voastre sunt acum recunoscute. Culegeți niște roade bune. 10 de bâte aduce 5 de monede. După o perioadă de austeritate, acum veți vedea că lucrurile se mișcă în zona financiară din bine în mai bine pentru voi.
Sau dacă nu aveați înainte serviciu, este momentul să vă căutați unul, să faceți ceva în această direcție pentru că vă găsiți. Sau puteți să-l schimbați. 6 de bâte aduce 3 de cupe, bucurie. Bucurie, relaxare la locul de muncă, odihnă. Vă trebuie odihnă. Cu eclipsa de soare din casa a 12 aveți nevoie de odihnă. Să calmați mintea în primul rând și să nu mai faceți fel și fel de scenarii. Să încercați să vedeți toate punctele de vedere atunci când intrați în interacțiune cu ceilalți. Pentru că această interacțiune vă va ușura vouă viața. Prin ceilalți veți rezolva foarte multe în această lună. Și 3 de monede aduce regele de cupe. Un răspuns pozitiv la un interviu, înțelegere la locul de muncă, ajutor din partea cuiva, un mentor, un specialist, un om care să vă deschidă ușa atunci când voi aveți nevoie, un număr pe care să vă sprijiniți. Pentru alții dintre voi să știți că puteți acum, la locul de muncă, să cunoașteți pe cineva. Sau, dacă voi ați fost colegi de muncă anterior și acum v-ați despărțit, vă puteți întâlni. Vă eliberați de un sacrificiu la locul de muncă, vă bucurați că vă vin colegi noi, unii dintre voi, dar trebuie să renunțați la un conflict și la frica zilei de mâine. La nivel emoțional avem 5 de bâte, 6 de cupe și cavalerul de monede. Vedeți că avem un tipar, 5-6, deci pe toate planurile veți evolua, dar vorbește despre modul și perspectiva voastră de a vedea lucrurile. Modul în care le vedeți și prin ce lentilă filtrați realitatea. Niște provocări cu familia extinsă, niște provocări în comunitate, niște provocări cu vecinii, niște lucruri pe care înainte nu reușea să le faceți, o achiziție de imobil, pentru că Pluton Capricorn înseamnă mogul imobiliar. Acum nu suntem toți, dar nu se știe niciodată. Tranzacții care reușesc acum să ajungă la o finalitate. Mă împac cu neamul meu, cu familia extinsă, cu frații, surorile, verii. Chestiuni de genul acesta. 6 de cupe. Mă împac cu cineva cu care am fost în copilărie sau în viața mea acum revine o perioadă foarte frumoasă. V-am spus, fiți atenți la anii pe care i-am menționat, care au legătură cu eclipsa de soare, pentru că vi se schimbă direcția. Ceva frumos ce ați trăit voi în acei ani poate reveni acum sau ceva asemănător ca atunci se poate întâmpla acum. Am auzit ceva legat de un curs. Un curs, ceva nou, o specializare. La nivel medical aici, o condiție medicală care s-a transformat în ceva cronic pentru unii, poate avea legătură cu mobilitatea voastră, cu flexibilitatea voastră, cu coloana, poate acum fi remediată. Puteți găsi un specialist care să revină asupra unui diagnostic anterior și care să îndrăznească, să aibă curajul să privească problema destul de holistic sau să caute acolo unde anterior ceilalți nu au făcut-o. Avem 6 de cupe din nou. Pentru foarte mulți dintre voi poate fi revenirea cuiva din trecutul vostru. În cazul în care evident vă doriți, că dacă nu vă doriți, nu este de bine, da? Nu are sens să primiți în câmpul vostru electromagnetic informația, dar cărțile acestea vorbesc despre lucruri bune. Avem pajul de cupe, cavalerul de cupe, iertați-mă, și mai bine, 2 cavaleri, acțiune, inteligență emoțională, intuiție foarte bună. Vi se schimbă viața în bine, să știți, foarte multora dintre voi. Aici sunt declarații de iubire. Aici cunoașteți pe cineva care poate să nu fie din această viață, ci un suflet pereche cu care voi ați mai avut vieți anterioare, lecții karmice de depășit, care vă ajută acum să ieșiți din această zonă de sacrificiu.
Cavalerul de monede are 4 de bâte, se repetă 4 de bâte. Schimbare la nivel de status. Unii dintre voi vă căsătoriți, alții dintre voi reușiți să vă eliberați dintr-o relație toxică, pentru că avem 15 aici, diavolul. Alții dintre voi în sfârșit reușiți să vă achiziționați o casă, casa visurilor, sau să faceți o tranzacție. Unii dintre voi vă puteți cumpăra mașină, alții dintre voi vă stabilizați la nivel de sănătate, sunteți pe picioarele voastre. Indiferent ce înseamnă asta pentru voi. Să vedem și talismanele. Am mișcat camera, ceva neașteptat poate apărea în viața voastră aici pentru voi. O înfrumusețare și o îmbunătățire a calității vieții voastre. Unii dintre voi vă schimbați aspectul fizic. Veți face niște calcule sau veți închide un cerc. Ieșiți dintr-o karmă în sfârșit. Un raport. Iese un raport care acum vă bucură. O revenire, judecata, cineva sună din trompetă, cineva își face simțită prezența în viața voastră, fie primiți o vizită, fie cineva este pregătit acum, ori voi sunteți pregătiți, ori evenimentele acestea din această lună și tranzitele astrologice vă aduc vești. Se schimbă ceva foarte bine în viața voastră. Pastila de relaxare. Liniște, se schimbă ceva, veți vedea în viața voastră. Eclipsele au impact de acum pentru următoarele 6 luni. Aici avem uterul, poate fi și un semn al taurului, vedeți cum este, dar este un uter. Scorpionul guvernează colonul și aparatul reproducător, organele sexuale. Poate aveți provocări în această direcție sau poate pasiunea va da pe afară. Alții dintre voi veți construi ceva, începeți niște măsurători pentru ceva nou. Sau este vorba despre coloană, este vorba despre articulație, așa cum am spus, poate fi și tensiune. Tensiune oculară, tensiune arterială sau ceva ce are legătură cu coloana, cu picioarele, cu articulațiile, cu genunchii. Din nou un semn al vulnerabilității. Dacă voi depuneți armele în orice direcție, în orice loc din viața voastră, în orice provocare unde opuneți rezistență, veți avea o mare reușită, un mare câștig. O carte de bucate și din nou o foarfecă. Unii dintre voi vă croiți un drum nou alături de altcineva sau alături de cineva nou. Atenție însă că aveți rețeta. Dar ce tipar urmați? Un tipar vechi sau sunteți acum conștienți și faceți ceva de la început mai bun? Aici avem cuvântul campus, câmp, teren sau direcție. Vi se schimbă direcția și aveți ajutor pentru acest lucru. Dacă aveți provocări cu mersul, veți avea o ameliorare și ajutor. Aici avem înalta preoteasă, casa 12-a, subconștientul vostru. Este vremea să vedeți ce spuneți despre voi, cum spuneți, cum gândiți despre voi, pentru că asta va crea viața până acum. Și aveți ocazia asta unică. Să măsurați, să fiți liniștiți, să fiți cumpătați, să faceți totul cu măsură. Pentru alții dintre voi, atenție la dietă, atenție la alimente, niște calcule, niște analize, da? Niște indici, cum se numesc, vor fi buni în această lună și niște calcule matematice, se calculează ceva, primiți niște vești, scrieți unii dintre voi mail-uri, căutați informații care vă ajută. Aici este un ghem, veți deznoda, veți lămuri o situație, aveți o reușită, aveți claritate într-o direcție la care acum lucrați și nu știți cum să rezolvați. Se deblochează drumul, ieșiți dintr-o karmă, se usucă ceva, o semnătură pe o foaie. Ce mi-a căzut din mână aici?
o aripă. Veți avea parte de ajutor. Alții dintre voi vă faceți niște analize care sunt bune. Vă stabilizați la nivel medical, cumva. Pentru alții dintre voi, în zona relațiilor, vă veți simți mai stabili, vă veți simți mai liniștiți. Aici avem un elefant. Putere. Vă veți simți mai puternici. Din nou, această idee de medicină, niște analize. Poate dublați un rezultat. În cazul în care primiți un rezultat care nu este concludent, puteți să repetați sau puteți în această lună să cereți o a doua părere și încă o părere pentru a vă lămuri voi medical într-o privință, noroc, o răscruce de drumuri, niște decizii foarte importante care vă schimbă traiectoria. Veți putea avea lumea la picioare. În octombrie, prin energia din casa 1 din Scorpion, aveți lumea la picioare. Vi se deschid drumurile. Voi, prin experiența voastră și prin deciziile voastre, veți intra și veți ajunge acolo unde vă este vouă potrivit. Și mai am aici niște inițiale. Inițiala D, X, M, V, C, O, K, D încă o dată, M și X. Se repetă inițialele. Atenție la dulciuri pentru unii dintre voi. Unii dintre voi poate aveți provocări cu vorbirea sau cu gânditul sau un tremur al mâinilor care se poate ameliora în această lună. Trebuie să conștientizați de unde vă vine. Să știți că de foarte multe ori are legătură cu zahărul. Tot ce vine de la tremurat, de la uitat, de la memorie. Un cod. Veți primi un cod. Fie primiți codul de la un nou card bancar, semnați un credit, accesați ceva, o parolă, atenție la parole, nu vă dați parolele. Vocea clientului. Veți avea feedback pozitiv, cineva este foarte mulțumit de voi și vă laudă. Veți avea parte de oameni descurcăreți luna aceasta, voi veți naviga așa printre provocările zilnice sau cu bucurie prin toate cele și veți avea parte de multă reușită. Aici cineva va trata necorespunzător și am văzut la începutul citirii că cineva își poate cere scuze sau voi vă puteți cere scuze pentru că de aceste scuze stă agățată karma. Un mod de a fi. Poate sunteți obosiți și aveți nevoie de odihnă, chiar aveți. Sau un mod de a fi trebuie schimbat. Un mod de a negocia trebuie schimbat. O notificare oficială vă bucură sau primiți niște vești. Poate nu vă bucură neapărat, dar vă lămuriți. Primiți veștile pe care le așteptați în ceva oficial legat de acte de birocrație. Avem aici cuvântul comod. Veți ieși din zona de confort în relațiile voastre. Se întâmplă ceva în casa 7 acolo care vă dă foarte tare de gândit. Veți căpăta o perspectivă nouă sau poate aveți pe cineva care în acest moment traversează o provocare destul de complicată cu sănătatea. Credința voastră îi va ajuta. Veți avea o stare de spirit mai bună în această lună. Iar pentru alții dintre voi, viața voastră se rezolvă prin relația cu mama. Iertare, înțelegere, conștientizare. Și cam atât, dragii mei, vă urez tuturor să aveți o lună minunată, la mulți ani celor care își sărbătoresc ziua de naștere în octombrie, să fiți bine, sănătoși și să aveți parte de tot ceea ce vă doriți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!